eu te invit la un sejur de abajururi calde, un sejur în care să sărbim cafea cu loptișor de stele și cel mai dulce biscuit frământat de mâini rebele, ascunzișuri de idei sub inelul de albastru, văgăună de iubire lângă cel sidev de astru. Te invit de ziua ta, poezie fără seamă, ți se încurcă bieții scriitori de tiv, lăudându-te prin valuri. Ce ești tu și ce sunt ei, artă iubită de alți trei zei? Uneori vii peste mine căutând un blec copil, căruia să-i frângi simțirea, aburindu-l în ibricul celui mai frumos destin. N-aș putea să te acuz de vreo infidelitate coaptă, plânsetul de roze picurând din iarăși noi, arde noaptea de cuvinte ce mi-o dăruiești când mă zbor printre fiori. Zile trec, iubito, fără tine, recite sărutul marmurat de frumosul tău picior și se înșiră în inimă alt câmp de roze albe și pământ sub noi cape. Comete smacii când ne împreunăm ființa într-un alt descris sărut pe pagina de vârf. Ne întâlnim pe după coaste agățați de artera mea, de pacea ta, cu casetofonul mării într-o mână, în cealaltă tu, perlă grea. Iar când cred că m-ai uitat, mă ceartă toate sărutările din carte, iar pictura de cobalt mă numește salcâm cu flori de rouă. Silaba moartă. Să mi te fure clipa îmi doresc, albastru numai cer nu este, doar un abur și un slab clinche te doresc. Se mută clipa, va pe silaba moartă, va pe silaba vie, și toți munții mei scrâșnesc să fie dealuri fără tine. Mai bine năpusteam cărarea când albastru era încă un subînțeles. L-au furat vicioșii, m-au îmbătat cu sare grea și acum mă ustură iubirea de când ai înotat în ea. Nici viața n-are forță să se nască, din cafelele murdare n-are un pentru ce și un pentru când. S-a închis acum icoana stropită în griul năpădit, mai are o viață acum fecioara și a devenit propriul grup. Floarea mea de tei, știai din prima clipă când s-a îndoit petala, că ramuri se despart când soarele alege să clipească. Știu că se vor număra perle și dorinți și nicio altă inimă nu va fi suficient de robustă încât să-mi ofere puțin din mirea ei. Vor fi trecând și ani și lupte, iar degetele mele nu vor mai fi mângâiat vreun alt ochi, mai albastru, mai plin. Te-am renegat de atâtea ori și te-am adorat și când se tăcea și când se vorbea, mai ales când se rupeau suflete și inimbete, alergau de sculțe prinzându-se de gene cioburi și se năpăstuiau regrete. Dansau cu străini, se dezlipeau de un cer doar să-și citească altul, mi te atârna mereu la căpătâi și la stilou, ca acum în pragul ultimului gong. Vom fi străini, pariez că într-o vară, deși se rupe steagul peste noi, te-am părăsit în gară, am ales să te conduc și o să pleci nu știu câta oară. Nu mă uita, al meu luceafăr niciodată stins, al meu Eden pripit de noi, iubit de zei, frumosul infinit și floarea mea de tei. Ninsoarea degetelor, decembrie refuză să zâmbească, ianuarie fură de la mai, să aibă de o ninsoare sau măcar de un vânt. Nici la ei apa nu e vie, rămâne ploaie în pământ. S-or fi dezrobit cântările de doină. Mi-e teamă că se așterne seara și nu voi găsi nici la moară. O caut în insoarea degetelor. Mi-aranjez frânceana stângă să nu se supere întregul. Poate vine ea. Draga de ea, m-a ucit-o iernile de afară. Vinul presărat cu teamă. Mă fac vin și astă seară. Vreau să ne plimbăm pe foaie goală, să alunece iubirea și în sufletul cu teamă. Parcă o văd, cântă de sub ochi, înăuntru și afară, vorbesc stelele în aceeași limbă aspră și miroase a flori de vară. Nu, încă nu e iarnă. Să mai cânte ea, să se simtă ea curtată, căci zorile au răsfățat-o prea mult, iar neprihăniții ca mine mor sfârșiți de ieri, în mângâierea cu mâine. Se anunță poezia a venit. Dar dor dorit-am doar îi răsună din albaștri văzători. Iarna și iubită lângă singura fetișcană pe care au iubit-o aprig și feciorii și dușmanii. Secolele au rănit-o cu o travă cea mai neagră și s-a risipit iubita printre sufletele ceară. E septembrie, tu lacrimă din noapte. Iarăși pe pământurile toamnei, între brațele lacului,
la sfârșitul respirației de plop neînceput, atingând cu dorul iarba călcată atâtea secole de ei și câteva vise de noi. Se stingea lumina mierii sculptată de cer și ne îmbrățișam pierduți de noi, cei din pământeana respirația existenței. Deveneam lemn și din lemn armonie. Ne venerau valurile, de mult nu mai respiraseră așa o iubire. Tânără, neîncepută, abisală, și tot de mult nu te-am mai văzut. De o vară și un rost timp în care să-ți ascult perlele albastre. Tu râs din zi și lacrimă din noapte. E septembrie, se scură din plopi versuri și atingeri. Cât de letale au devenit mințile îmbibate în dor și remușcare. Cât ai păcătuit că ai plecat fără să-mi scrii pe o petală, pe o frunză, un scurt răsărit de o istorioară, când firul vieții va fi terminat de ars toată imposibilitatea din vârful degetelor, te voi căuta dor alunecat în flăcări sihastre, te voi găsi dansând în cer cu luna, cu o zarază improvizată din flori de nu mă uita, zeița mea. Voi veni, ori tu mă vei căuta și crede-mă, fiu de cer, nu te voi lăsa în scăpa. Martor cum mi-a fost și atunci apusul, martor ocular și dezgropat de mit, închegat în iubiri, răzvătit, grăbit.